tale și cuvântul este de ajuns spre lauda minunilor tale. Amin. Că tu de bunăvoie toate, aducând credință neființă, într-o ființă, cu puterea ta, ți făptura și cu purtarea ta de grijă, iubisești lumea. Tu din patru stichea și la făptura cu patru lumea, cu la curgerea anului, pe tine se cutremură toate puterile îngerești. Pe tine te laudă soarele, pe tine te slăvește luna, ție se pleacă stelele, pe tine te ascultă lumina. De tine se îngrozesc adâncurile, ție slujesc izvoare. Tu ai întins cerul ca un cor, tu ai întărit pământul peste apă, tu ai îngădit marea, venit tu spre răsuflare, ai revărsat aerul. Puterile îngerești, ție slujesc cetele arhanghelor, ție se închină. Heruvimii cei podimuli și serafimii cei câte 6 aripi, împrejur stând și zburând de frica toate ca cele necuprinse se acopere. Că tu, Dumnezeu, fiind necuprins de gând și de cuvânt și fără de început ai venit pe pământ, chipul nostru luând într-o asemănare omenească, făcându-te, că n-ai răbdat, stăpâne, pentru lucrurile milei tale, să vezi neamul omenesc chinuit de diavol, ce ai venit și ne-ai mântuit pe noi. Mărturisim harul tău, vesti mila ta, în felul face lăsat de tine, toată lucrurile omenească ai izvorit, pântecele Fecioarei l-ai sfințit cu nașterea ta. Toată făptura te laudă pe tine, cel ce te-ai arătat, că tu, Dumnezeu nostru, ești. Pe pământ te-ai arătat și oamenii ai petrecut, tu trimițând